Eu am participat la multe cursuri de formare, dar în cadrul Ministerului sau Inspectoratelor Școlare și am vrut să văd cum este altfel, adică cu o inițiativă privată cum ar veni și am citit despre pe site-ul Fundației Române-Americane despre colegii care au participat anul trecut. Și am ascultat interviurile și feedback-ul și mi s-a părut foarte interesant. Adică cel mai mult mi-a plăcut că am intrat în contact cu dezvoltatorii din industria de IT, în special cei de jocuri, dar nu numai, și de alte produse soft. Și vizitele mi s-au părut foarte practice și în cadrul lor să aflăm multe lucruri pe care putem să le spunem la copii și să îi îndrumăm spre industria asta IT, având în vedere că în viitor cererea cred că va fi tot mai mare. Și ei își doresc să afle lucruri și eu le puteam spune doar din experiența de pe net sau fără să o fi trăit direct. Și cred că am aplicat pentru că am vrut să mă dezvolt profesional și să pot să-i ajut pe ei, pe elevi. Da, deci am spus, deci practic vreau să mă dezvolt și eu profesional, să văd ce se cere concret, adică în ce limbaje de programare creează jocuri, de exemplu, sau alte aplicații soft. Și nu numai, adică spre ce să-i ajut, despre ce să se pregătească în viitor. Și bineînțeles că și eu în special am văzut cum se poate dezvolta un proiect concret. Adică aveam noțiunile, dar nu știam practic care sunt pașii. Mm-hmm. Și acum cred că pot să dezvolt un proiect cu elevii. Da, deci eu m-am gândit la un proiect gen hackathon, adică să fac cu elevii un concurs în care eu să le dau o temă și ei practic în orice, utilizând orice limbaj de programare, să creeze aplicații soft pe acea temă. Adică, de exemplu, să zicem despre un joc. Ei nu contează în ce îl implementează, dar să realizeze pe echipe, bineînțeles, acel joc și apoi să fac jurizarea pentru a face un clasament. La mine își doresc foarte mult pentru că, din fericire, predau la cel mai bun liceu din județ și avem clasemat Info Intensiv Info, care, în general, merg spre partea de IT. Și atunci eu pot să-i ajut în sensul că le arăt exact pașii care trebuie să fie urmați de ei pentru a crea acel joc. Și atunci fiecare echipă are propria strategie. Aici intervine creativitatea lor și implementarea finală a produsului soft în final. Da, deci mi s-a părut altceva. Adică practic, la celelalte programe de formare eram într-un laborator și eram în domeniu strict. Acum, practic, am făcut foarte multe vizite unde am aflat foarte multe lucruri de la companiile de IT. Și putem să-i îndrumăm pe elev concret și să le explicăm ce trebuie să limbaje, de exemplu, de programare, ca asta practic facem la școală, ce aplicații sau ce să le explicăm ca să-și aleagă e exact drumul care se potrivește fiecăruia. De exemplu, poate unii vor jocuri, alții poate vor roboți soft, alții vor pur și simplu poate produse hard, de ce nu? Sau fiecare, sau doar site-uri, sau spre ce îi se potrivește mai bine.
Da, deci m-a impresionat compania de IT UiPath, adică creează roboți soft. Mi se pare că în viitor vor fi din ce în ce mai mulți și companiile de toate tipurile îi vor utiliza pentru că le va nu numai ușura munca, dar le va eficientiza activitatea. Adică, practic, timpul făcut de oamenii companiei va fi redus prin utilizarea acestor roboți soft. Și cred că din ce în ce mai mulți angajați, aici este interesant, nu numai din firmele de IT, trebuie să-și creeze acești roboți pentru a-și ușura munca și a fi mai competitivi, mai rapizi și mai eficienți. Se reduc costurile foarte mult prin acest robot soft. Eu credeam că, nu știu, nici nu știam, credeam că sunt roboții fizici și doar atât. Dar există și robot soft și m-am bucurat că această companie chiar a ajuns la peste 1 miliard de dolari. Nu-mi imaginam așa ceva, a fost ceva uimitor. M-am gândit să fac o prezentare PowerPoint sau chiar un site și chiar să organizez un webinar cu la un laborator de informatică cu cineva din compania respectivă și cu elevii pe Skype să pună întrebări, să vadă niște demo-uri sau niște videouri și atunci să-și facă și idee despre ce înseamnă acest robot soft, pentru că chiar vor fi de viitor. Și nu întâmplător compania românească, chiar înființată de un român, a ajuns la cifra aceasta uimitoare de peste 1 miliard de dolari.